Da. Eu am odihnit puțin. S-a ciudat azi, de dimineață nu m-am uitat. De azi dimineață. Ce dată e? E 1 mai. E sărbătoare. Eu sunt președinta la această țară. Mi s-a părut ironul? Nu. Hai să aștept. Aștept. Bun. Sunt președintele, am zis mai casa, deci sunt băgată. Mă duc să văd. Mi s-a părut ironul? Da. Că a trecut o oră. Mă duc la minat puțin. E 1 mai, dar totuși mai mă duc și pe la minat. Nu? Nimic, n-am picat diamante negre? Tot de negre. Nu, nimic. Tu să fii mica. Bun, deci asta înseamnă că e o mare porcărie. E picat un diamant. Iar tu ce cauți aici, nesimțitule? Shit. Shit, au! Cineva m-a împins, nu știu cine. Am simțit. Mai se și înserează. Că să mă duc acasă. Nu știu ce naibii are. Mă duc acasă. Nham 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 nham. Ce bun e. Nham nham. Mă doare but. Am mâncat cu poftă și repede. Nham nham. Asta e. Pisică găceasă. Bun. Strică cineva ceva? Nu. Că încă un torta. Bună, pisicuță, miau. Pisica miau. Și wolfiță.
Ulfiță, dar nu ți-am văzut noi, dar știu că te cheamă Ulfița, nu? Asta nu-i camera mea. Bună! Puchi, arată-ți numele, prostule! Puchi, vezi? Îl cheamă Puchi pe el. Puchi. Bun, acum mă relaxez. Nu uitați, dragilor, eu cu voi am fost eu, Amin. Și, ok, eu stau aici în spatele casei. Și sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați like și subscribe dacă mă vedeți genul de episoade. M-am pupat! Pa! Au!